Salut și bun venit la această scurtă prezentare. Dacă urmărești acest video, este probabil că ai achiziționat sau testat deja produsele noastre minunate, ori ești pe cale să afli mai multe despre oportunitatea doTERRA. Oricum ar fi, felicitări pentru că ești aici alături de noi. Ascultă până la sfârșit, deoarece informațiile de mai jos te-ar putea surprinde cu adevărat. Despre ce vorbim astăzi? Vreau să-ți vorbesc despre ceva puțin cunoscut, dar care poate face o diferență uriașă pentru tine, posibilitatea de a folosi produsele practic gratuit, sau chiar de a crea un venit suplimentar mic, într-un mod simplu, etic și 100% online. Probabil ți s-a întâmplat măcar o dată să recomanzi un restaurant sau un magazin prietenilor tăi, nu-i așa? Și ai observat că, de cele mai multe ori, acea recomandare nu ți-a adus niciun beneficiu concret, nici măcar un mulțumesc? Ei bine, vezi că mă înțelegi bine, la doTERRA, acest word of mouth este recunoscut și recompensat. Cum funcționează? doTERRA oferă un plan de compensații prin care poți primi comisioane de fiecare dată când cineva cumpără produsele prin linkul tău personal. E ca și cum ai deveni un ambasador al stării de bine, fără să fii vânzător. Noul mod de lucru. Nu vorbim de promovări tradiționale în familie sau cu prietenii, acele metode au rămas în trecut. Astăzi totul se face online, inteligent, cu strategii simple și accesibile. Chiar și în echipa noastră lucrăm așa. Folosim instrumente digitale, campanii publicitare și o comunicare autentică, bazată pe experiențe personale. Și dacă mă asculți acum, nu mă cunoști în persoană, dar putem colabora eficient. Nu ai nevoie de experiență tehnică. Nu trebuie să fii expert în marketing digital. Trebuie doar să ai entuziasm pentru produsele doTERRA, puțină curiozitate și dorința de a învăța ceva nou. Nu există obligații sau riscuri. Poți începe încet, chiar pentru a-ți acoperi comenzile lunare. Sau poți transforma totul într-un plan B real. Alegi tu cât de mult timp și energie investești. Noi am început cu un produs mic și am evoluat către o afacere reală. Dacă ai o oră pe săptămână, ai voință să vorbești cu 2-3 persoane, sau vrei să înveți să găsești clienți online, atunci doTERRA este pentru tine. Eu am atins mii de clienți din lume fără spam sau exagerări, doar promovare inteligentă. Călătoria mea și rezultatele. Când am început, am cumpărat câteva produse pentru mine. Le-am îndrăgit și am activat cardul de client privilegiat. Am descoperit apoi potențialul real al planului de compensații. Fără să fiu influencer, fără spam, pur și simplu urmând pași simpli de marketing digital, am obținut primii clienți din întreaga lume. Am împărtășit apoi cu câteva persoane interesate. Nu toți au început imediat, dar așa am făcut primii pași în network marketing. Acum, datorită sistemului doTERRA, eu și familia mea trăim din acest venit. Și voi dori să împărtășesc aceste informații cu oricine vrea să înceapă o nouă direcție profesională. Instrucțiuni pentru tine. Dacă vrei să explorezi oportunitatea fără obligații, contactează persoana care ți-a trimis acest video sau dacă nu ai încă contul de client privilegiat, activate-le acum cu linkul de mai jos. Astfel poți beneficia de reduceri imediate la produsele tale favorite. Dacă ai deja contul și vrei să începi planul B, fă upgrade la Wellness Advocate. Este gratuit și durează 3 clicuri. Vei accesa toate instrumentele online puse la dispoziție de doTERRA și poți începe să câștigi clienți și distribuitori la nivel global din contul tău. Dacă nu ai timp acum, salvează videoul sau această pagină și revină mai târziu. Și nu uita, nu vei fi niciodată singur. Întotdeauna vei avea un mentor care să te ghideze, exact cum mi s-a întâmplat și mie în urmă cu câțiva ani. Încheiere. Îți mulțumesc că ai urmărit prezentarea până la final. Sper cu drag să te pot ajuta să îmbini sănătatea cu libertatea într-un proiect al tău. Ar fi o mare bucurie să te avem și pe tine în echipă.